Hello, bună seara, puii mei, hai să fac un nou vlog. Hai să încep. Azi o să vă arăt cum să face tiramisul. Nu, o să vă arătăm casa. Da. Ce tiramisu visezi. Hai, aici avem un aragaz care trebuie să mi-l pun așa. Aici o să fac de mâncare. Aici trebuie să spăl hainele, scuzați. Aici am o făină, o sobă să nu fie frig, două geți, niște rachiu, dar nu iau. Așa, hai să vă arăt. Aici, ce dracu, aici spal eu hainele. Aici e frigiderul. Așa, și hai să vă arăt living-ul. Dar mai am să mai lucru la el încă foarte mult. Bun.